pușilor, astăzi vom reacționa la Abifet, câinele meu Gisvelea. Haideți să încep. Hopa, dăm o leacă înapoi. Unde era? Înapoi. Aici. Ia. Cred că toată lumea vă bucura această imagine. Iată. Ia, uite acolo privire, cea mai oribilă poza lui. Dispărut. Stați, dăm o leacă mai în partea asta. Așteptați, da? Să vedeți. Ia, uitați-vă, are mai mult de 10 cifre, are 11. Stai. Cum poți tu să arăți așa ceva? Înțeleg, e un dis, dar nici în halul ăsta. Dar ce fain scheme are în partea asta? Da, tot eu te îngrop, am văzut asta. Deci, e destul de oribil că ai spus asta. Top. Velea e destul de sus în top. Dar nu așa de sus ca Abi. De acum tu ești danța mea. De tine. Stai, mai întâi zici că demonii nu iartă. Acum zici care nu iartă. Au. Șupt. Aoleu. Nu vin să cred că asta apare într-un index. Da? În continuare este un dis. Smiley. Dar nu știu de ce au pus fața de zâmbăreață acolo. Da? Hai. Stai rac. Ia uite. Ia uitați și fața are Abi de reclamă la ticăi. Tigăile Abi. Ce mai răi? Aoleu. Nu vedeți că mi-a sărit capărul. Ce-a întâmplat? Nu se vede nimica. Dar ce vede extrem de fain. Vai, dar ce fain și aude! Ce mai scheme faine are! Dar uitați-vă puțin la gură. Și care o gură de vacă? Wow, dar cum arată! Dar ați văzut acum iar are gura aia de vacă. Dar uitați ce fain arată acolo. Vedeți? Cu masca aia de protecție. Curo. Desfată să vă pișești părul. Nu e chiar așa să îl faci un bărbat o femeie. Deci, în continuare, este un dis. Dar ce aude așa de bine!
top, nu e chiar așa de frumos să zici că el umblă după alte femei. Viața pe o zi din viața mea, pe o zi din viața mea. Niciodată niciun fraier nu o să stea. Ai o gură de vaca. Ia. Dar nu vedeți cum face ochii aia? Zici că e decedat. Hai. Bun, acesta a fost videoclipul nostru. Nu uitați să dați un like, să vă abonați, scrieți în comentarii, apăsați pe clopoțel. Dar în primul rând îl felicit pe Amar pentru primul meu abonat.